Te priveam și doream ca acele momente să fie eternitate. Norii parcă se certau între ei, iar sufletul-mi se ghemuia, își făcea încet un cuib în brațele tale. Lumea din jur își urma cursul firesc al vieții, iar noi ne respiram unul pe celălalt. Mă priveai din când în când, iar inimile ne pulsau, erau prea pline de iubire, prea flămânde. Prin tăceri vorbeau sentimentele, acum slobode. Așteptările mereu chinuitoare se perindau între noi, ca printr-o pânză treceau minutele, zilele. Ieri era trecut, azi era prezent trăire, iar mâine necunoscut. O întrebare ce-mi frământa inima, ce-mi îngenunchea zâmbetul. Miriazma salcâmilor ne învăluia și ca doi copii râdeam. Iubirea ne strălucea în priviri, iar clepsidra își cernea timpul. Te prindeam cu ambele mâini de teamă că o să dispari. Dar timpul nu așteaptă. Cu dinți de oțel râdea zgomotos când tu te desprindeai încet din îmbrățișarea mea. Brațele mi erau neputincioase și sufletul-mi iar se ghircea, zâmbetul mi pălea și ochii își pierdeau strălucirea. Doar iubirea ta îi putea reaprinde ca pe niște candele unde-ți șoptești dorințele, unde-ți încenunchezi speranțele și lacrimile, uneori de fericire, alteori de tristețe. Norii erau tot mai zgomotoși, dar ploaia ne mai păsuia și în acele clipe nici nu mi mai era teamă de ploaie, nici nu mi mai aminteam de restul lumii. Tu mă îmbrăcai cu iubirea ta și cu zâmbetul tău. Cuvintele se odihneau suspendate pe buze ca niște sărutări. Ochii noștri se oglindeau unii într-alții și dacă timpul s-ar fi oprit, dacă s-ar fi oprit atunci, ar fi fost ca și cum aș fi murit și reînviat odată cu tine.